În anul 1940, Stalin a ordonat execuția a 22.000 de ofițeri polonezi în pădurea Katyn. Apoi a petrecut 50 de ani dând vina pe naziști. Când Germania a descoperit mormintele în masă în 1943, sovieticii au lansat o campanie masivă de dezinformare. Au fabricat dovezi false, au forțat martorii să mintă. Timp de decenii, familiile au fost mințite că rudele lor au murit în lagărele germane. Ofițerii fuseseră împușcați în stil execuție, în spatele capului, cu muniție sovietică. Dar mașina de propagandă a lui Stalin a convins lumea că era brutalitatea nazistă. Familii întregi și-au jelit morții în timp ce onorau regimul care i-a ucis. Abia în 1990, Gorbaciov a admis în sfârșit adevărul. Mii de familii petrecuseră jumătate de secol plângându-și rudele în timp ce respectau chiar regimul care le-a asasinat. 50 de ani de minciună, 50 de ani de durere falsă. Katyn rămâne una dintre cele mai întunecate mașinării de propagandă din istorie.